prieteni, a istoriei, toamna anului 1916 a fost o perioadă neagră pentru cuplul regal al României, regele Ferdinand și regina Maria. În noiembrie 1916, în chiar momentele critice ale bătăliei pentru București, cu armata germană apropiindu-se implacabil de capitală, cuplului regal le-a murit un copil, ultimul fiu născut, Mircea. În acele momente dramatice, când intrarea trupelor germane conduse de mareșalul von Mackensen în București era iminentă, regina Maria a plecat și ea spre Iași pe 25 noiembrie 1916 cu o garnitură de tren specială. Anterior, generalul Ernest Balif, care era aghiotantul reginei, plecase la Iași spre a găsi o casă capabilă să găzduiască familia regală în refugiu. Dar sarcina generalului Balif nu a fost deloc ușoară. În noiembrie 1916, regele Ferdinand era pe linia frontului, locuind într-o garnitură de tren, care fusese transformată pentru a găzdui atât pe rege, cât și marele cartier general al armatei, condus atunci de generalul Dumitru Iliescu. În aceste condiții, regina Maria a plecat spre Iași însoțită de câteva persoane din suita sa și de cei patru copii minori, Nicolae, Marioara, Elisabeta și Ileana. Dar cum acest refugiu fusese o soluție disperată și el nu fusese anticipat niciodată, regina pur și simplu nu știa unde va ajunge. Ea nota în jurnalul său: "Am intrat în necunoscut, unde mă duc, pentru câtă vreme." Garnitura de tren a reginei Maria a fost oprită în gara din satul Grajdur, care se află la circa 20 de kilometri la sud de orașul Iași. Această decizie a fost luată din două motive. Pe de o parte, reginei Maria nu i se pregătise încă o casă la Iași, iar pe de altă parte, comandanții militari români se temeau că germanii vor bombarda Iașul, așa că sosirea reginei a fost întârziată și din motive de protecție. Așa se face că, de fapt, regina Maria și suita sa au locuit primele două săptămâni ale refugiului în garnitura de tren. În cele din urmă, reginei i-a fost încredințată casa comandamentului militar de la Poalele Copoului, numită și Palatul Cantacuzino, pentru că fusese clădită de un fost logofăt pe nume Dumitrache Cantacuzino. Astăzi ea este cunoscută drept Palatul Copiilor. Pentru că aceasta nu era o casă foarte mare, regele Ferdinand, atunci când a ajuns și el la Iași, a fost încartiruit la o altă adresă, într-una dintre casele în care locuise pe vremuri și Alexandru Ioan Cuza. Așadar, regina Maria a stat la Iași 2 ani, din decembrie 1916 până în noiembrie 1918. Palatul Cantacuzino a devenit cunoscut drept Palatul Reginei. Pe aici, perindându-se în fiecare zi, miniștri, politicieni, oaspeți străini sau ofițeri de armată. Regina îi asculta calmă pe fiecare, după care mergea prin spitalele de campanie din jurul Iașiului. În memoriile lor, Nicolae Iorga, Ion Gheduca sau Constantin Argetoianu vorbesc despre optimismul și curajul de nezdruncinat ale reginei. În cele mai grele zile ale acelui refugiu la Iași, regina Maria și-a păstrat cumpătul. Iar morala episodului nostru pleacă de la o frază a lui Nicolae Iorga, care spunea că dacă a existat în tot Iașul o singură casă în care se credea cu certitudine în victoria noastră finală, atunci aceea a fost acest palat din Copou, Palatul Reginei Maria. Iar până la episodul nostru viitor, nu uitați că istoria rămâne cea mai frumoasă poveste, iar unirea se construiește zi de zi.